ce este taina cea prin care Dumnezeu te prea schimbă, te sfințește și te face un fiu al Său. Jertfa crucii este taina, prețul fără preț prin care orice păcătos se întoarce, află pace și iertare. Când pătruns de încredințare tu la Domnul ai venit și când prețul jertfei crucii pentru tine l-a primit, de a-i avea păcat cât număr de nisip e strâns în mare, a lui sânge ți le-a șterge și ți-ar da pace, iertare. Ca de apă, ca de pâine, cea cu care te hrănești, tot așa de rugăciune sufletul să nu lipsești. Rugăciune e legătură sfântă cu cerescul Tatăl. Tu să nu slăbești, creștine, și să n-o rupi niciodată. În a lumii noapte adâncă, purul Biblia s-o ai. Ia-i lumina ce te ajută, prin ea afli calea către rai. Sfatul Bibliei iubite, tot mereu învață-l cere, căci în el găsești iubire, călăuză și putere. Când vei face dărnicie, ține minte peste toate, dar fața ta ascunsă fie numai darul să se arate. Din puținul tău împarte și celui mai sărac ca tine. Pâinea care-i dăruit-o astăzi, să știi că mâine te va sătura mai bine. Dese ante vei căi dacă nu vei suferi, însă rar de vei tăcea și nădejdea răbda. Rabdă, rabdă pur cu nădejde orice stâlă și urgie, căci la capătul răbdării totdeauna ai bucurie. Nu te atinge nici cu gândul de averile străine, cugetul curat țepatul unde te odinești mai bine. Poartă purul curățenia, în adâncul tău subține-o, fii mereu moșneag la fapte, dar la suflet fii copil. Prin a lumii vigilie, credincios rămâi sub cruce, valul morții o să vie ca să nu te poată duce, iar cu luna minunată care ți-o va da Mesia, cea mai mândră, piatră scumpă, îți va fi credincioșia. Nu făgădui vreodată ce nu poți să împlinești, dar de spus o vorbă, ține-o, orice-ar fi să pătimești. Nu schimba mereu cuvântul, ca și frunza după vânt. Vorba ta să fie vorbă, iar cuvântul tău cuvânt. Dacă Domnul așa a spus, tu pe dânsul să-l asculți. Fie-ți pururea înainte voia Domnului cea mare, chiar și cea mai mică faptă, tu arată-i ascultare. Dacă lumea la bajocuri pe nedrepte va supune, tu cu crederea în mână Domnului viața s-o pui, că de când pe cer e soare, n-a rămas în niciun fel, niciodată de rușine cât s-au încrezut în el. Tu pe Domnul îndrăznește să-l mărturisești oricui, fără să te temi de lume, viața ta e în mâna lui, îndrăznește. Îndrăznește pentru Domnul, chiar cu lei să te trântești, că puterea lui se luptă, tu prin el îi biruiești. Amin. Amin.